Salutare, noi sunt Ceslin și bine mă găsit la un nou gameplay de Smite. E mai mult un custom, adică chiar e un custom. Stai, așa. Jucăm aici contra lui Jamville, o să las link-ul channel-ului în descriere, fiindcă e un prieten foarte bun, dar are mai puțini abonați, pentru că e la început și din astea. Însă e foarte ca lumea, tipul LOL, în sfârșit mi-a rezolvat și eu problema. Adică îmi merge mult mai bine 40 de FPS-uri când filmez. Înainte mergea cu 20, undeva pe acolo. Și acum merge super ca lumea. Ok, uitați-l. Am jucat random pic, deci nu e ceva premeditat sau ceva gen. Dai! Mori! Așa. Ce am am spus. În fine. Cred că el știe că fac video acum. Da, și el. Da, super. Ce frumos! Ce frumos a fost asta! Genial, mă, genial. Două hituri. Am dat gata. Dați-vă la damage. Și am și pen. Adică penetration. Bă, e super build-ul ăsta. Eu recomand când jucați cu ADC sau... Da, cu ADC. Cu Hunter, în general. El iese așa greu din bază fiindcă joacă pe PS4 și de asta. S-a speriat. El nu joacă pe... Ai prea tu. What? Critică de 700 aproape. Da, bine. Păi cu critica aia, nene, faci tu. Omori și tu din două hituri. Uite, acum te iau. Sau nu. Sau da. Sau nu. Ho. Asta a fost noroc. Mai văd când fac live-ul. Până acum tot e bine, adică îl conduc la puncte destul de mult, adică sunt destul de mult în față. Pas 68, pas 3. Eu zic că e bine. 3-1 la kill-uri. 30 FPS-uri, mai scăzut ceva. Dați-vă numai ce critică. Adică nu i-am prins nicio critică, dar bă, da, du-te cu bola ta. Are attack speed mare. Stai mă acolo. Bă, ce build ai tu? Deci are asi. Hai să vând și eu. Solită, să-mi iau Devourers. Nu, hai să-mi iau asi. Să vedem. Același build contra același build. Să vedem cine o să câștige. Aegis. Trebuie să iau minionii, deja mă ajunge. Da, Decision. 15 physical, life steal, attack speed. Ați dă și power. Înainte nu se dea power. Nii numai, mă, nii numai. Ce build avea el.
Și ai și lifesteal suficient. Da, bun build-ul. Oricum, o să rămân cu Solitaire-ul în normale sau în ranked-uri, în compe. Stai mă acolo. Da, du-te. În bulan. Ce încerci tu? Ce încerci? Calmează-te. Calmează-te că nu e bine. Stai mă acolo. Stai. Bă. Oh! Oh, ce noroc a fost ăsta. A fost genial. Adică, ce critic 1137. E super tare. Da, e bună și Medusa. Izbara încă nu-i chiar așa OP, adică trebuie să știi să joci cu el destul de bine ca să devină o amenințare. 850, ești dead. Critica vieții. Ok, să luăm wave-ul ăsta de minioni. Așa. Să luăm și... Să luăm jungle-ul. Tot jungle-ul. Așa. Am ulta, bă, lucrurile merg bine. Uitați-vă la damage. E de titan, efectiv. Nu-ți faci viața. Medusa are de toate, are escape, are... ce mai are? Are viperele astea geniale, are... Doiul care e super OP. Are foarte multe chestii. Și ultimata ei, dacă te prinde cu fața aia, îți dă double damage și îți dă un stun de câteva secunde. 3... Stai, cât? 2 secunde. Și în 2 secunde poți să lași la... Da, mori! Prindeți așa o critică! Nu e bună. Prindeți așa o critică! Du-te, mă, du-te! Noroc cu vieții. Opa, așa l-a fost down. Și fatalis. Nu mai are critică băiatul. Asta m-a ajutat pe mine. Fără critică, eu prind o critică și îmi dă o critice e dead. E în 3 acum, că are ceva live. Și cu Frostband-ul abia dacă îmi trece la live. Am și level mai mare. Bă, stai acolo. Și la Titan's Bane din câte am văzut. Da, nici așa nu mă face. Minunat. Bă, nu te-am bala. Bă, calmează-te. Hai să începem la bază. Vindem Medis. Așa. Și ne luăm Jotun Wrath. Habar n-am cum să pronunț. Ok, Jotun. Așa. Vindem Asi. Ne luăm Soul Eater. Și o să vedeți apoi. Să vedeți ce OP o să fie Medusa după.
Ăsta are attack speed destul de mare. Bă, cam mea asta. Mi-a bună. Mori! Adică... Da, nu e bine. Nu e bine. Să-mi Fatalis și eu. Hestem Fatalis. Așa. Smable. Ce mai iau? Popular items. Mai ca Ivalu. Ișa Ivalu și... Luăm Kins. Bun. O, mă, că mă ajungi. O, malo. Au, la jungle. Nu, n-am luat damage buff. Asta e bine. E bine. Bun. Nu. Hai, mă. Aproape mă ajunge băiatul. Bine că mi-am luat și eu. Fatalis. Dead. În sfârșit. În sfârșit, mă. Dați-o leacă la viteza de mișcare. Doamne, zici că e... Serios acum, deci e prea OP dacă joc și cu Fatalis. Hesem Fatalis, nu știu ce îi spun Fatalis. Vine mult mai ușor. Uitați-vă leacă și când merg cu spatele... Doamne, dar nu merg deloc. Deci și când merg cu spatele... Ia, Doamne. Genial. Chiar îmi place. Ciao. Ce faci? Da, s-a băgat pe atac speed băiatul. Nu faci tu nimic, boss. Fă-ți bandul vieții. Deci mi-am dat și eu Aegis. Nu am făcut nicio logică chestia asta. Așa. Ai făcut un wave. Am și ulta, dacă se duce gigantul ăsta acolo, în portal, câștigăm. Uitați puțin, îmi prea pe Medusa. Da, gata, am câștigat. Și mai are sens să mă străduiesc. Cam și Transcendence, e genial. Mi-au și attack speed buff. Papa. Nu fi din ala, nu fi nemâncat. Nu fi nemâncat. Așa, mori. Și nemâncat. Vii ca nemâncat-o pe mine și sari. Mi să mă duc până la bază să-mi fac și eu full mana. Da, deci Medusa cu Fatalis și cu Kins. Și, da, dar cred că dacă mi-aș lua și Shaival, dacă aș vinde, nu solitar cum trebuie, lifestyle. Nu. Dacă aș vinde, nu știu ce să vând. Stai, mă. Stați-vă puțin. N-are nicio șansă. Am attack speed 207. Și el are 1.9. Dar bine că am și... Dai! Laghează. Da, o lagat. Ești de dacă stai aici, băiate.
lor, diferența de scor e uriașă. Nu, laghează tipul. Nu e bine. Mi-a dat damage Phantom. Phantom. Nu. Habar, mă. Tace. Nu fi... ce... Kings-ul ce damage. Kings, hai. Bine, mă. Mi-ai dus acum Kings egal distrugere. Serios acum. Dacă mi-au și damage buff-ul. E genial mi-ai dus cu Kings. Cred că o să-mi iau Kings de acum încolo deci, în detrimentul Ishaivalului o să-mi iau Kings. Fiindcă... Opa, asta nu e bine. Asta nu e bine. Ce atac speed ai, mă! 2-5. Ce e asta? Kings, Fatalis, Executioner, Asi, Ishaival, Odysseus. Doamne ferească, mă. N-are critice, n-are nimic, dar nici nu-i trebuie. Kingsul, pas 32. Odysseus, 218. Doamne. Știi ce? Ia să vindem noi solită, bă. Ishaival pentru penetrare. Așa. 193 attack speed. Stai, mă, ne-a mâncat-o. Cine ne-a mâncat? Mori! 2-5 attack speed, n-am mai văzut de mult așa ceva. Acum ne luăm attack speed buff-ul. E bine, asta e numai cu... Știi ce, mi-aș lua și eu executioner pentru double penetration. Hai să ne luăm executioner. Vindem... ce vindem? Vindem Deathbringer-ul. Hai, mă. Death. Sau nu, Transcendence. Nu am așa nevoie mare. Așa. Te autolacă cum trage. No. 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 Da. Așa, da. Știe că o pierdut, adică nu mai are nicio șansă. Facem un kill așa de final. N-am făcut kill-ul. S-a dus milioane. Nu contează. A fost tare meciul, amuzant, greu pe alocuri. Oricum, sper să vă placă. Eu am fost Just Gaming, vă mulțumesc pentru atenție. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, fiindcă mă ajută foarte mult, și butonul de subscribe. Am văzut că am strâns deja 16 abonați. Nu este o cifră foarte, foarte mare, însă pentru mine este. Eu sunt la început încă și sunt fericit că am strâns numărul ăsta de abonați, mai ales că am făcut un pariu cu un prieten că nu voi strânge 20 de abonați, nu voi strânge 20 de abonați până luni, așa că vă rog să apăsați butonul de subscribe, să câștig și eu pariu, o să îmi face o promovare. Și da, cam atât pe astăzi. Vă mulțumesc pentru că ați fost cu mine și ați vizionat videoul.
Iar până data viitoare vă urez toate cele bune, la revedere!